România are un potențial imens agricol. Ar putea hrăni 2 popoare de români, nu numai unul. România este țara care importă 3 sferturi din necesarul de mâncare. Am ajuns să importăm și cornulețe cu nucă, și franzele, și tot ce vrei tu. În condițiile în care, dacă aș arunca telefonul ăsta pe un ogor, sigur ar ieși grâu, ar ieși porumb, ar ieși de toate, că pământul e bun. Și atunci, de la mirarea asta mea, am zis, mă, hai să vedem de unde până unde se întâmplă asta. Ce e greșit? Sau ce nu se face? Ce ar trebui să reparăm? Lecția de plusvaloare este despre asta. Despre cum faci o țară, o comunitate, o firmă, o necesitate să funcționeze. Că până la urmă asta te interesează în viața asta. Ceva funcțional. Restul sunt culori. Am o mașină mai roșie decât mașina roșie a vecinului meu, am o fereastră mai termopanată decât fereastra termopanată a vecinului meu. Astea sunt culori și mici orgolii. Dacă totul e funcțional, înseamnă că avem plus valoare. Mă duc până la amicul meu, la Ciobi, și încerc să aflu câte ceva din întrebările astea care pot bântui un filolog. Acum trebuie să recunoaștem că aici avem și un deficit. Agricultura seamănă un pic cu cărțile de poezie de la edituri. Toată lumea spune, dom'le, ce-mi place Eminescu, dar multe edituri, majoritatea se feresc să publice o carte de poezie. Ceva în genul ăsta e și cu agricultura. Toată lumea spune, vai, dar ce agricultură frumoasă are România, ce pământ bun, ce țăran dedicat, ce coșbucean e totul. Dar când e vorba să-și bagi un pic de pământ sub unghii, urlă toată lumea cum că nu merită să faci agricultura în România. Salutare! Salut! Hai să-ți arăt ceva, hai să... Fii atent, băieți. Incredibil, fabricat în România, tocmai la Cluj. Deci, bă, o să te aresteze pe chestia asta, că nu-i voie să fabrici nimic în România. Nu știi că s-a schimbat modificarea. Încercăm să ieșim puțin din tipar, facem chestii noi. Chestiile astea sunt atât de rare. Fabricăm în România, e tare de rar. Inclusiv plăcuța asta e fabricată în România, vă dați seama? Încercăm... Zic eu că o să ne mirăm. Marele popor chinez o să ne blesteme pentru chestiile astea, că nu facem la ei. Nu, adevărul e că fabricăm tot mai mult în România. Reușesc să cumpăr șuruburi fabricate în România pentru sărele noastre. Reușim să cumpărăm subansamble. Reușim să dăm de lucru la firme din Ploiești, din Zalău, din Baia Mare, în Cluj, normal, că suntem acasă. Da? Vine în minte bancul ăla, cum te cheamă, pui de dac, Otila, românul Ciobi, care dă de mâncare. Hai să mergem să bem o cafea. Mergem și bem o cafea. Că eu sunt curios, le-am zis oamenilor la începutul emisiunii că pe mine chiar mă interesează, mai țin minte că noi povesteam la un par de vin altădată, bă, cum reușesc să vină polonezii cu marfă, cum reușesc să vină ungurii, cum reușesc să vină slovacii, toți reușesc să vină să ne vândă roșii și noi stăm cu roșii în grădină. Vine-te și asărate. Eu chiar vreau să văd și chiar vreau să știu de ce toată lumea spune, domnule, nu se merită să faci agricultură, că ăsta e cu ghilimele de rigoare, dar în același timp toată lumea e la coadă la roșii din Spania, din Israel, la cartofi din Chile, la mai știu eu ce din Egipt, nu? Bă, e ok de povestirea asta. Hai să mergem. Nimic altceva nu ne împiedică să producem în România, doar mentalitatea. Nu că nu ne lasă unii sau alții. Dacă vrei să produci în România, poți să produci în România. Ce? Poți să produci legume, poți să produci sere, poți să produci banane. Și banane poți să crești dacă vrei. Poți să produci orice. Doar să ai voință, să ai un pic o minte mai organizată ca să te poți organiza, că orice dezorganizat n-are cum să reușească. Și să-ți pese un pic și de țara asta, că de-aia, într-un fel,
cumpărați produse românești, fraților, că te ajuți pe tine, indirect. Ăla cumpără, eu cumpăr șuruburi de ăla din Baia Mare. Ăla are bani să-și plătească oamenii care poate unul are nevoie de o seră în spatele casei. Ne ajutăm unii pe alții. Nu ne dăm seama de chestia asta. Producem noi aici, la noi în țară. De-aia au crescut polonezii. McDonald's nu a vândut prea bine în Polonia până când nu a marketat. Cartoful este polonez, făcut în Polonia, carnea de văcuță înainte mugea în poloneză, deci altfel nu vindeau. Bun, și acum, hai să o luăm invers. Stai să-mi amintesc când am cumpărat de ultima dată, să nu fi fost vară, cartofi românești. Noi am făcut 400 sau 600 de săli de sport. Să meargă toți moșii și să meargă toate băbuțele, să facă jogging sau mai știu eu ce. În loc să facem măcar 200 de depozite frigorifice. Da? Pentru că eu vorbeam și la fel, că ai fost cu mine, cu tot felul de producători, care zicea, domnule, aș intra în supermarket, am cerut cantitatea, păi de unde să le dau atâta și cum să le țin merele, nu știu unde. Da? Și atunci venim iară la eterna chestia a românului. Dom'le, ce fac eu în grădină e senzațional, dar ăștia de la multinaționale, uite că nu vor să mă ia. De fapt, ăia de la multinaționale, cu ghilimele de rigoare, te-ar lua dacă tu ai putea să dai, bă, dăm și mie 10 tone de mere pe săptămână. Dăm 5 tone de roșii pe lună. Nu merg cu plăsuța de 1 leu, domnul, hai la supermarket că am adus și eu 2 kg de roșii. Am fost la Matca, am văzut o mare de solari. În Galați. În Galați. O mare de solari, dar n-am văzut depozite frigorifice. Deci, dacă ar fi pus fiecare dintre ei, probabil, un 100 de euro, 200 de euro, să fi pus bani la comun și făcea un depozit logistic și se putea organiza mai bine. Nu trebuiau să percuteze când vine marfă de la Bucur-Obor ca să înroșească roșiile peste noapte cu diferite metode ca să poată livra marfa. Sau am văzut un reportaj făcut la nemți, cum noi în România aruncăm roșiile și castraveții în șans pentru că nu avea cine să-i cumpere în momentul respectiv. Nu aveau unde să-i depoziteze. Și e trist, că iar e chestie de organizare. Mai mulți oameni cu cap să se adune la oaltă, mai mulți cultivatori cu cap, niște fermieri să producă același lucru și să ia legătura cu retailerii. Din România ar cumpăra, magazinele mari cumpără. Tu îmi ziceai de acel exemplu al omului de la Solnor, din Ungaria. Da? Noi încercăm să cumpărăm de aici. Dacă sunt din Cluj, vreau să cumpăr din apropierea Clujului. Dacă sunt din Pitești, ar fi bine să cumpăr din apropierea Piteștiului. București, Craiova, Timișoara, Lugoj, unde vrei tu, Iași. În același timp, noi avem pur și simplu, nu găsești. Nu le vreau roșie românească. Vin și pun câțiva roșii românești și când iei la întrebări, apoi să vezi că sunt românești, că lucrau români în Spania la ele. Știi? Adică, bă, până la urmă, noi ar trebui să fim foarte cinstiți cu noi. Bă, băieți, ce avem noi de făcut ca să o ducem mai bine? Punctul A, punctul B, punctul C, punctul D. No, de acum încolo le facem asta. Nu putem să facem tot alfabetul într-un mandat sau într-un an de firmă. Zi și mie primele 4 măsuri pe care le iei în momentul în care îți faci firmă de nu știu ce. Tu vinzi sere, da? Ai ajuns să vinzi mai mult în export decât în intern. Da. Eu credeam că o să vând 80%, 90% o să vând în România, pentru că România este foarte jos la partea de sere în momentul de față. Avem 233 de hectare de sere, hârtie oficială de la Ministerul Agriculturii, de sere încălzite. Adică 0. Adică 9% decât aveam în 89. Da? În 89 aveam 2450 de hectare de sere încălzite. Ungurii, în momentul de față, care suprafața lor de câmpie, pot să spun, este egală cu câmpia română, Bărăganul și toate, deci egal, și populație jumate, au 4000 de hectare de sere și noi avem 233. Și noi pe hârtie avem mai mulți cultivatori decât au ungurii, știi? Băi, dar stai un pic, noi ne și mințim, ne și furăm căciuna unii la alții. Avem 70.000 de mici fermieri înregistrați. Unde să ia, fratele meu? Că noi nu avem marfă românească pe rafturi. Nu, și de unde e diferența asta? Că vorbim de Ungaria, la 150 de km de Cluj. Nu vorbim de altă planetă. Nu vorbim de o țară care să nu fi stat în comunism 50 de ani ca și noi. Au stat la fel ca și noi în comunism. La fel ca și noi. Ei bine, ei, când au căzut comunismul, au fost un pic mai deștepți decât noi și nu și-au distrus CAP-urile. Fostele CAP-uri de pe vremea comuniștilor îs societăți pe
acțiuni care funcționează foarte bine. Produc legume, produc porcule, produc văcuțele, produc tot. Ei nu și le-au distrus. Noi, vașnic, am distrus ferme zootehnice, cărămidă cu cărămidă, bucată de fier cu bucată de fier. Agricultura, serele noastre au fost demontate și aruncate la fier vechi. Păi, asta pot să spui că e o tâmpenie, ne-am tăiat craca de sub picioare. Am vrut să dăm înapoi. Ce să dăm înapoi? Bine, și după au venit ăștia și au zis, vă aducem fonduri europene ca să faceți ce? Cu fondurile europene, părerea mea este că a fost o fraudă la nivel național, sau au fost fraudate. Pentru că au fost 80% din ce s-a dat pe fonduri europene, s-au fraudat sau a fost un caz de o prostie incomensurabilă. Nu îi dai un autobuz nou-nouț sau mai știu eu ce navă spațială unui copil de 10 ani să o conducă, care habar n-are să o conducă. Cam așa au fost. Vrei seră? Ok, dacă consultantul scrie ție bine planul de business, îți dau o seră, Sabin. O dai de gard, că tu nu ești fermier. Noi n-am targetat fermierii. Fermierul adevărat nu s-a băgat pentru că a fost așa de birocratic procesul să aplici la fonduri europene, încât ăla a lăsat o baltă. Și s-au băgat băieți deștepți sau băieți care efectiv au dat tunuri, au luat sere de la noi, de la alții, le-au băgat printr-o firmă fantomă, antreprenoria, care a făcut o așa zisă licitație falsă, unde s-au dublat toate costurile. Oamenii și-au luat banii, deci probabil pe cheltuieli reale de 1 milion au dublat la 2 milioane, au luat milionul ăla, a făcut profit, după care au lăsat sera în paragină. Așa sunt în țară o grămadă de sere noi-nuțe lăsate în paragină pentru că au fost făcute pentru fraudarea, și o zic încă o dată, fraudarea, să mă audă și DNA-ul, fondurilor europene. Care s-a întâmplat? Nu mai era mai simplu dacă fondurile europene erau date pe programe speciale. Gata, German este un șomer, adică eu, filologul Don Capit Musca, am facultate de citit, băiete, n-ai viitor în țara asta, du-te la agricultură, da? Și fac, mă fac fermier. Și încep să înțeleg. Și după 10 ani se intră în Uniunea Europeană și Uniunea Europeană sau fondurile europene n-ar fi trebuit să fie date unui cofetar care a rămas fără loc de muncă sau unui tâmplar, ci să vină să spună, mă băiete, eu nu pot să-ți dau ție bani ca să-ți cumperi seră. Ai o seră, eu pot să-ți dau să-ți mai completez din ele? Da, uite, îți dau să-ți plătești gazul dacă încălzești sera, să-ți iei semințele, să-ți angajezi nu știu ce, adică să mă dezvolt, nu să încep acum. Așa a făcut olandezul, ai dreptate, ai subliniat foarte bine. Olandezul, la fermieri existenți, olandezii ce-au făcut? Subvenționează cheltuielile operaționale în sensul de gaz, de curent, unde acolo te doare când încălzești, te doare. Și dacă l-ajuți pe ăla să producă, ăla își vinde marfa și face export, aduce bani în țară. Plus, ce mai face olandezul, neamțul, francezul, plătește o parte din cheltuielile de marketing și cheltuielile de reprezentare la târguri. Deci, francezii, am fost acum la un târg în Germania, la Berlin, Franța a închiriat o hală întreagă doar pentru producătorii lor de legume și de sere și de mai știu eu ce și le-au dat spațiu gratuit aproape, în proporție de 90%, doar să-și miște fundul acolo, să vândă marfa lor națională. Toate țările erau prezente, inclusiv Republica Moldova. Lipsea România. Da, bine, ce să mai spunem despre România? Că politica pe care o ducem noi la noi în țară nu-i ca să ne ajutăm pe noi. Am fost invitat și eu la misiuni economice în străinătate să mă duc, să respir aerul pe lângă ministrul de externe, care a fost ăla mai de mult, dar cheltuiala era așa de mare pe care mi s-a cerut să contribui, că dacă mă duceam separat, cu avioane la clasa business, cu hotelurile cele mai scumpe posibile, cu mașini închiriate, cu șoferi și cu valeți, ieșea mai ieftin decât dacă ieșeam ducându-mă cu misiunea economică. Bă, și nu le-ai spus, bă băieți, voi sunteți stâmpiți? Cui să spun, un aparat așa de birocratic. Aș fi dat un mail și aș fi scris. Am dat. Stimați domnii, sunteți demenți? Noi, dacă mergem într-o misiune economică, ne gândim să exportăm, să aducem valută în țară, exact, pentru că avem nevoie de autostrăzi, de școli și de spitale și de o mulțime de alte lucruri pe lângă asta. Dacă voi cereți la nivel de 7 stele totul, ca și cheltuială, și altceva nimic, noi nu putem suporta toată infrastructura voastră de carieră personală, pentru că asta facem deocamdată. Pe noi ne interesează să exportăm. Ținem un aparat de stat imens, cu ministere care n-au sens, cu sute și mii de angajați care practic n-ar trebui să fie, îi ținem pe spezele noastre, știi? Și nici nu ne ajutăm. Da, aici o chestiune de mentalitate. Mai ții minte când îmi ziceai,
ca să înțelegeți. Chubby Angel este prietenul meu și așa că v-am spus, eu încerc să aduc în emisiune prieteni. De ce? Oamenii în care eu am încredere, oamenii ăia vor veni în emisiune pe cât posibil. Bun. Și povesteam în vară. L-am dus pe fiul meu vreo săptămână și un pic la un liceu în Franța. Și acolo a văzut el că în clasa 10-a toată lumea trebuie să facă un fel de stagiu, adică să intre în economia reală, în viața reală. Drept pentru care fiul meu, care era un fițos până atunci, a venit și ață la Chubby s-a dus, bă, vreau să mă angajez, cu contract de muncă, cu tot. Da? E adevărat, când a văzut cât jumătate din bani pleacă la stat, a început și el cu ați binevenit în sistem, suduielile sunt binevenite. Bun. În momentul în care a intrat în fabrică și a început să lucreze, așa, la șaibă, deci nu fițe și de astea, chiar la șaibă, el a început să pună întrebări. Fiul meu are 16 ani. Bă, tata, dar de ce lucrez mai mult pentru export și nu lucrez pentru de ce nu se vând asta în țară? Dar de ce trebuie să-mi ia statul jumătate din cât încasez eu, din salariu? Cu contract de muncă, cu taxe plătite la stat, să le înțelegem, și cu absolut totul legal. Dar de ce eu plătesc așa de mult la stat și tu când mergi pe autostradă, pe când să dai și tu un pic de viteză, tocmai s-a terminat autostrada? Adică sunt întrebări care încep să vină dinspre generația tânără. Ori noi nu suntem în stare să le răspundem la niște lucruri extrem de atâta. Merg copiii noștri în Occident, în vacanțe sau cu școala, da? Și vin de acolo cumva ca de pe altă planetă. Și ne întreabă, bă, da, la mine a trecut de faza cu de ce nu-i la noi ca la ei, la mine acum e faza, dar noi de ce nu plecăm? Și eu încerc să le explic, bă, dar nu pot să plec, eu trăiesc în limba română, Chubby nu poate să plece că și el tot speră că va fi mai bine, ăla nu poate să plece că nu știu cum, nu putem pleca toți. Să luăm becurile, stinge lumina și am tăiat-o. Ne bate gândul din când în când și pe noi. Păi să vezi imediat după alegerile prezidențiale cum a bătut gândul. Să vând casa și vaca și să plec. Bun. Noi nu putem pur și simplu să răspundem la întrebări simple pe care copiii noștri le pun. Da? Tu nu poți să răspunzi de ce vinzi mai mult dincolo de granițe decât aici. Pur și simplu n-ai cum. Vezi numai statistica, vezi că încasezi banii de acolo și te uiți cu dezamăgire că, bă, aici nu se întâmplă nimic. Asta cum vine? Știu că se va întâmpla. Va veni o vreme când ne vom trezi, nu știu, vom fi împinși probabil de către cei de afară, ca investitor mă refer, nu la niște forțe oculte care vin și vor da acordul. Pur și simplu vor veni investitori de afară care vor investi în agricultura românească. Mă refer la sectorul meu. Vor investi probabil și în alte industrii, dar pentru că are sens. Avem apă, fraților. Terenurile sunt relativ ieftine față de ce găsești în restul Europei. Avem încă mână de lucru. Nu trebuie să ne plângem când avem mână de lucru. Eu încă sper că vom redeveni un așa zis grânal al Europei, vechea linie, care nu a fost adevărată niciodată, dar cel puțin ca legendă. Ca legendă, da. Avem șanse să redevenim pe partea asta provider, pe partea de agricultură și sper și încă mai cred că de-aia mai sunt aici și de-aia mai stau. Bun, și avem pământ foarte bun, și avem aia, dar avem și o problemă cu capul. Și aici trebuie să discutăm foarte cinstit despre mentalitatea românului, care vrea să facă într-o seră de toate. Dacă se poate, de la mașini de cusut până la roșii. Hai să dăm acel exemplu cu domnul Vânătă. Am un fermier care cumpără în fiecare an de la mine, de la noi, de la Seră Transilvania, cumpără în fiecare an, cumpără solari. Câte 2, câte 3. Au ajuns să aibă, practic, câteva hectare. Și ce produce în ele? Nu de toate, cu toate care o suprafață imensă, face vinete. În felul acesta este un partener de încredere cu oricine merge. Merge la retailer, poate să vândă vinete. Dar prețul cel mai bun pe care îl obține pentru vinetele lui, știi unde? Vine aici la IRA, la Samțarii de aici și le vinde. Da, aici își vinde marfa, la Cluj, din capătul ălalalt al Ungariei, lângă granița cu Austria. Și când le dau exemplul ăsta la fermierii de la noi, m-am lovit de foarte multe ori de chestia asta da, nu se merită. Toți facem roșii, nimeni nu mai face nimic altceva, ne focusăm pe o anumită chestie, să o facem de toate. Și când faci de toate, nu te bagă nimeni în seamă, că n-ai cantități ca să dai. Și dacă faci de toate, mai ai o altă problemă. Când faci o plantă, când cultivi o plantă, ai un set de probleme specifice plante respective. Nu fă 10 plante sau fă 5, că ți se mulțesc cu atâta, ți se mulțesc potențialele probleme, bolile,
modul în care planta aia știe. Omul ăsta își cunoaște plantele deja așa de bine, că nu are cum să dea kicks, practic, că știe exact, simte business-ul. Când faci 10 plante, îi loto. Unele ți ies, altele nu, și n-ai nimica, n-ai cantitate din nimica. N-ar trebui totuși predate chestiile astea, nu în facultate, în cursuri. Aducem fonduri europene. Da? Se califică X văsălie la fonduri europene. Și atunci când îi dai consultanța aia de să iei banii europeni, să-i dai și o consultanță, mă băiete, nu face săptămâna asta roșii, săptămâna viitoare ardei și săptămâna altă pătrunjel, pentru că nu o să poți vinde în marile magazine. Că ea vor 10 tone și tu faci 13 legături. E greu să predai bunul simț și ceea ce ți se pare ție că face sens, înțelegi? Pentru că aici e chestie de făcut sens. Fermierul, într-un fel, trebuie să fie un businessman. Asta e că e business. Degeaba poți să-i spui cum vrei. E un business. Ăla investește și își pune toate resursele. Trebuie să își dea seama singur că dacă nu e businessman, pur și simplu, se va întoarce să lucreze pentru altul dacă nu își va da seama de aspectul ăsta. Dar ai zis tu ceva de a se preda. Ei bine, hai să ne întoarcem puțin la școală. Noi de ce nu predăm creșterea asta intensivă cum trebuie în școli? Încă mai am studenți de la USAMV-urile din țară care zic, wow, când aud de hidroponic, știi? Mă, dar n-ai cum să concurezi cu cei de afară. Tu dacă, de exemplu, faci trandafiri în România, faci 25 de trandafiri pe metru pătrat și ăla din Olanda îți face 200 în aceeași seră cu aceleași cheltuieli de încălzire. Da, numai că are hidroponic, are lumini de creștere, îți niște investiții. Nu se merită, domnul Ciobo. Ba, se merită, că dacă tu faci 200 de trandafiri pe metru pătrat, ți se merită să faci investiția respectivă, că scoți banii. La olandezii se merită cu cheltuielile din Olanda, cu salariile din Olanda, cu prețul la pământ de 10 ori mai mare ca aici și cu logistica aia să-și trimită marfa la mama naibii până la noi. Îi se merită și nu ni se merită. Nu ni se merită. Și de ce? Și de ce? Pentru că nouă ne-a intrat în cap, domnule, ăia cresc roșii neprubete, tu îți dai seama ce e acolo, numai chimicale, ne otrăvesc. Nouă ne-a intrat în cap porcăriile astea, începând de la tunelurile dacilor de sub Buceci cu energiile lor, până la... Da, evident. L-am văzut azi dimineața pe revista, era la coadă la... Se bagă metrou pe acolo. Așa. Da. Ideea e că, neavând un sistem de educație corect, dar educația asta nu neapărat să știi pe de rostul malugaos, ci pur și simplu să înțelegi realitatea din jurul tău, realitatea secolului 21. Adică, eu nu pot să mă bat cu parcela mea din fundul grădinii, unde într-adevăr fac niște roșii extraordinare, cum avea buna, cum avea mama, cu ăla care face hidroponic, cu aceeași suprafață de fundul grădinii al meu și face de 200 de ori mai mare producție. Și atunci ne mirăm că ne vin roșii din Israel, cartofi din Chile. Ultima dată... Oricum din America de Sud am văzut. Stai să vezi, că eu am văzut și mai și. Deci aici, dacă ne batem în chestii de astea, am văzut pulpe de pui din Bahia, din Brazilia. Adică vorbim despre... Frate, noi suntem un fel de extraterestri. Toată lumea ne trimite cadouri. Suntem nebuni. Bun. Și atunci va trebui să ne dispară chestia asta că hidroponic înseamnă chimical. De-am dat exemplu cu trandafiri. Hai mă, ca să facem trandafiri hidroponic. La hidroponic poți controla, practic, ce chimicale ți intră în plantă. Oricum le ai în pământ. Oricum în pământ, că și pământul sunt chimicale. Tu pui acolo pesticide, plus că în pământ, când ai irigare, tu practic arunci apa pe apa sâmbetei, pentru că tu nu poți controla cantitatea de apă cum trebuie, cum o controlezi la hidroponic, ceea ce face economii la apă, face economii inclusiv la ce chimicale bagi tu în planta respectivă, dacă o faci cu cap. No, și aici intervine iară școala, care ar trebui să îți dea pe bandă rulantă ingineri care să știe să-ți butoneze o stație de fertirigare, să cunoască bine partea tehnică într-o seră modernă, adusă la zi. Atunci și investitorii își pot alege câte un omuleț care să le ducă business-ul mai departe, că de multe ori și eu, dacă mâine aș vrea să fac o seră ultramodernă, să produc rucola, să zic așa, n-aș putea să mă duc la OSAMV să mai aleg un omuleț de acolo care să știe tehnologia asta nouă, pentru că nu au idee. Marea majoritate dintre ei, decât cei care mai merg și pe afară să mai fac un pic de practică. Aici nu e o chestie și de onestitate. Eu sunt fermier, da? Mă duc la Samsari. Hai mă, cât ai? Astăzi am 2 tone de roșii, dă banul și bâși de aici. Da? Eu nu fiscalizez nimic.
Mă duc la bancă, lasă uită la mine ca la felul șepte. Și după vin. Există. Și după vin și mă duc la televizor, domnule, băncile străine își bag joc de țăranul român. Vai săracul țăranul român, mâncui sufletul lui de Coșbuc, mâncui sufletul lui de Goga, uite ce am ajuns noi că ăștia ne dau de pereți. Dar de fapt, eu n-am ce sară la bancă, că nu mă pot duce cu căruța de roșii. Nu există pe radarul băncii, pentru că tu practic nu ai niciun business. Chiar dacă ai răslat la că ai 2 hectare de folie pe acolo puse și întinse, tu dacă ai lucrat doar la negru, banca nu are ce să controleze și banca normal că nu te va finanța. Pune-te tu în locul băncii, tu ai dat bani la unul care nu are nimic, care să-ți arate că lucrează la negru. Ai o altă chestie. Noi în țara asta măsurăm unele lucruri cu 2 măsuri. La noi diferă sistemul de măsurare și de ce eu trebuie să plătesc toate taxele și să fiu la zi și cum am întârziat, de exemplu, să îmi plătesc taxele la stat. Deja primesc un telefon de la ANAF sau o vizită. Îi primesc cu flori și cu tot ce trebuie, n-am nicio problemă. Dar ne-ar plăcea să se aplice acest lucru la toate businessurile din țară. Pentru că atunci mi se pare corectitudine din partea statului român și se aplice aceeași măsură. La toți. Eu plătesc taxe, tu plătești taxe. Noi toți plătim taxe. Bun, aici vorbim și de mentalitatea asta. Sunt foarte puțini fermieri, foarte mulți țărani. Iese nu știu cine la marginea drumului cu 7 legături de pătrunjel și dacă vorbești cu el în momentul când nu mai are pătrunjel, o să spună cum că există o conspirație mondială împotriva țăranului român. Care nu e așa, face cele mai bune roșii din lume, face cel mai bun pătrunjel și ciorbe ca ale noastre, n-are nimeni. Adică eu cred că ar trebui un pic... Nu ar trebui să sărim de faza asta cu știrile despre amanta fotbalistului sau de știrile despre nu știu ce accident. Alea se întâmplă peste tot, nu-i treaba noastră. Noi ar trebui un pic să avem niște certitudini etice, niște memorii etice. Noi n-am fost niciodată în stare să coagulăm o memorie etică. Adică ce facem noi pentru țăran? Vine ministrul agriculturii. N-a avut niciodată o discuție sinceră, dar nu cu țăranii, cu toată lumea. Mă băieți, dacă voi cumpărați fără factură fiscală, fără bon fiscal din piață, roșii de la tovarășul ăla, îi faceți mai mult rău. Că ăla va vrea la un moment dat ori să-și dezvolte afacerea, ori dă într-o gripă și stă la pat. Și va muri de foame dacă stă la pat, că nimeni nu-i... Asta e greu de înțeles, Sabine, asta e next level. Trebuie un pic să ne dezvoltăm mai mult să înțelegem asta. Am trecut 30 de ani. Știu, nu e suficient. Tu Dar nu cât? Cum trăim încă jumate din România pe care o știm noi, nu-i România care îi, știi? Avem nevoie de bani de investit în educație. Educația e cheia pentru dezvoltarea țării. Aici e problema.